În cei 10 ani de activitate, clubul Rotary Caransebeș a încercat și de fiecare dată a și reușit, cu o eficiență ridicată, să desfășoare activități care au cuprins mai multe sfere. Una dintre aceste activități a oamenilor inimoși, generoși și frumoși a adunat vineri, 18 noiembrie, în Biblioteca Școlii Generale Sfântul Gheorghe din Uzdin, o parte a celor care promovează spiritul rotarian. Stelian Cornea, membrul clubului Rotary Caransebeș, a fost cel care a pus piatra la temelia colaborării fructuoase între frații români din Banatul istoric. Mă numesc Cornea Stelian, sunt din Caransebeș, sunt membru în clubul Rotary Caransebeș. Am venit cu o delegație formată din 10 colegi ai clubului Rotary Caransebeș, la invitația domnului director al școlii Sfântul Gheorghe din Uzdin. La această invitație noi am răspuns prompt, venim cu niște mici cadouri pentru această școală, acum în prag de sărbători, nu mai este mult, și am adus niște instrumente muzicale, mandoline, orgă, 5 calculatoare complet echipate cu tot ce trebuie pentru a fi folosite. Uneva, să nu exagerez, suma de 2000 de euro au fost aceste obiecte cumpărate, și cele muzicale și cele pentru uzul de birou. O imprimantă, se vede aici, color, pentru că știam că școala nu are așa ceva, și de când am fost data trecută, acum 2 ani, domnul director se văita că nu prea stă cam rău cu dotarea interioară a laboratorului și a școlii în general. Noi cei din Caransebeș suntem înfrățiți cu administrația, deci administrația Caransebeș este înfrățită cu administrația Covacița. Ne înțelegem foarte bine de 10 ani de când eu bat aceste drumuri și vin la dumneavoastră aici în comună. Și datorită domnului Daniel Magdu, cu care ne-am înțeles de la început, ne-am înțeles foarte bine. Am adus aceste obiecte pentru copii, pentru a fi folosite și aduce mai departe cântecul și tot ce pot ei pentru a câștiga mai noi premii la nivel intern și internațional, și să devină mari artiști ai lumii și să ne mândrim și noi că am contribuit cu ceva, cu aceste instrumente, la promovarea acestor copii minunați. Vreau să vă spun, deci v-am spus numele meu la început, mă numesc Cornea Stelian. Vreau să vă spun că pe 30 noiembrie este Sfântul Stelian. Dacă nu știți, Sfântul Stelian este ocrotitorul copiilor. De aceea, și acum 2 ani, am fost în această școală îmbrăcat în Moș Crăciun și am adus cadouri tot din partea clubului Rotary Caransebeș. Am fost primit foarte bine de copiii de aici. Acum un an am fost plecat, deci nu am fost nici în România, nici în Serbia, am fost în altă parte, în perioada sărbătorilor. N-am putut să ajung. Acum am venit mai repede. Nu mai m-am îmbrăcat în Moș Crăciun, am venit normal din partea clubului Rotary și cu acest coleg al meu minunat. Ideea a fost a mea. Trebuia să ajutăm o școală. Și am zis, școlile din România le-am tot ajutat. O paranteză, clubul Rotary promovează învățământul și sănătatea. Am ajutat foarte mult și școli, și spitalul din Caransebeș, școlile din Caransebeș. Și atunci eu am venit în fața colegilor mei cu propunerea, vreau o acțiune la Uzdin, la Covacița. Zic că mi-s dragi, mă simt ca și acasă când ajung aici pe aceste pământuri. Și în ședința în care a fost, toată lumea a fost pentru, n-am avut nicio abținere, niciun vot împotrivă, deci din 22 de voturi,
toate voturile au fost pentru a se face această acțiune. Începând cu președintele Arini Spas, care este președintele Clubului Rotarii, la noi în club, poate nu știți, este, de aia și spune Rotarii, se rotește președintele. Deci fiecare membru este președinte un an de zile. Anul acesta este Arini Spas. Poate la anul o să fiu eu, depinde colegii cum o să mă voteze, sau peste 2 ani. În fine, o să fiu președinte, dar nu contează. Contează inima, sufletul și unde te simți bine, locurile unde ajungi și oamenii care sunt deosebiți aici în Uzdin, și în Covacița. Vin de 10 ani, v-am zis, vin cu drag și acum în prag de sărbători, ce pot să vă spun? Un sincer la mulți ani, multă sănătate, tot ce vă doriți dumneavoastră să ne plinească și să ne vedem cu bine. Comunitatea românilor din Serbia, condusă de președintele Daniel Magdu, a fost cea care a știut să direcționeze și gestioneze în cel mai eficace mod mâna întinsă de întrajutorare de ordin social, cultural, educațional sau umanitar a membrilor Clubului Rotary Caransebeș. Dacă ne amintim numai, dar asta prin intermediul domnului Stelian Cornea, care este un prieten de suflet al nostru, românilor de aici din Serbia, practic un ambasador al bunei credințe și mare voințe asta aici către noi. Deci, în primul rând, dacă mă amintesc bine, au început cu donația de cărți aici, a Școlii Generale din Uzdin, apoi s-a întâmplat nenorocirea din 2014, inundațiile, în care iar Stelian Cornea prin Rotary Club a ajutat sinistrații, apoi a venit Moș Crăciun și au fost cadouri pentru cei mai mici care sunt în prima clasă, care au fost atunci, adică în prima clasă a Școlii Generale Uzdin, iar acum o donație care încă n-am avut așa ceva, o donație atât de mare și atât de generoasă, deci este vorba de calculatoare, melodici, mandoline, dacă nu mă înșel, da? Și o orgă, plus multe accesorii pentru instrumente muzicale, din cauza că știm Școala Generală din Uzdin a avut și va avea, suntem convinși, mari succese cu orchestra sa. Și prin acest intermediu mulțumim Rotary Club-ului din Caransebeș și mulțumim domnului Stelian Cornea, care este practic și deținător unui mare premiu al comunității românilor din Serbia, acum aici chiar la Uzdin, cu ocazia jubileului de 25 de ani de comunitatea românilor din Serbia. Și sperăm că să putem măcar puțin să întoarcem această generozitate și fraților noștri din România, măcar că, iată, noi tot mai puțin suntem aici și suntem bucuroși că cineva din România nu ne-a uitat. Dacă poate niște instituții nu au atât de mult grijă de noi, măcar suntem convinși că există și vedem, există români din România cu mare suflet care ne ajute pe noi români de aici.